eu dum-du-du-dam, stați că a venit salam, fără glume în program. Cum mă vând la kilogram, vocea mea are valoare, aia mare, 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 mă, dar și un pic de răgușeală, că să-mi rup de oboseală. Acum dracu să mă mai țină 7 zile în săptămână, ca mine nu cântă altul, că-s el ca descreieratul. Cum dracu să mă mai țină 7 zile în săptămână, ca mine nu cântă altul, că-s el ca descreieratul. Vreau să cânt, să visez și să râd, să nu uit să mă joc câteodată, dar nu pot, niciun chef nu mai am când l-aud pe salam. Plec acasă, vreau să cânt, dar sunt prea obosit pentru că răgușit într-o oră. Hai salam, cântă frate ceva, cântă tu o manea sau o horă. Smiley, frățioare, avem o problemă mare, nu știu ce dracu avem, ce pastile să mai bem, că gâtul dacă ne lasă, o să facem foamea în casă și o să ne facem băiete, de n-o să mai fim vedete și nu să mai bage frate la ruletă și aparate, cu talent și cu viteză. Smiley ne-am chișat în freză, mă, și nu să mai bage frate la ruletă și aparate, cu talent și cu viteză. Smiley ne-am chișat în freză, mă. Vreau să cânt, dar mai bine recit, pentru că am răgușit stând de vorbă, și de seară un spectacol mai am la iară lui salam, când fac ciorbă. Vreau să cânt, dar nu pot că sunt frân și mai trag cât un vânt, frățioare, și vă spun că salam e nebun, dar are suflet bun și valoare.